dimineața, Sunați Safița a urmărit știrile orei 7. Mai multe proiecte de infrastructură se află în curs de implementare în Bălcești. Acestea vizează modernizarea infrastructurii rutiere, două școli, precum și amenajarea tuturor parcurilor din localitate. În Bălcești, lucrările de modernizare a infrastructurii rutiere sunt în curs de finalizare. În acest sens au fost modernizate drumurile de interes local, podețele, precum și trotuarele din localitate. Proiectele pe care le avem în curs de implementare sunt în stadiu de unele de finalizare, în proces de 99%, 99% lucrările sunt executate la modernizarea infrastructurii rutiere. Deci sunt drumuri pentru preasfaltare, asfaltare și construire podețe acces proprietăți și rigole pereate de beton. De asemenea, au început lucrări la modernizarea a două școli generale din Bălcești. Este vorba despre Școala Generală din Bălcești și Școala Generală Oțetelișu. Termenul estimat de finalizare a celor două lucrări este primăvara anului viitor. În ceea ce privește cele două școli, privind reabilitare, modernizare, dotare, Școala Generală Oțetelișu și Școala Generală la Bălcești, lucrările au început de ceva vreme, cam de două luni la fiecare școală. Pe undeva prin iarnă, spre primăvară, vor fi și cele două școli vor fi complet reabilitate și dotate cu tot ce trebuie. Mai mult, primarul Constantin Aleca are în plan amenajarea tuturor parcurilor din localitate. Acestea fiind centre istorice, se încadrează pentru obținerea de fonduri destinate unor astfel de construcții. Exercițiul bugetar 2021-2027 pe centre istorice și noi avem centrul Bălceștiului, este băgat la monumente istorice categoria B și le-am gândit că toate parcurile din Bălcești, cele patru parculețe, să fie modernizate așa cum trebuie pentru un orășel și construirea de locuri de joacă moderne pentru copii. Autoritățile speră ca prin aceste investiții prestigiul orașului să crească, iar locuitorii să se poată bucura de condiții mai bune. La sfârșitul săptămânii trecute, vâlcenii s-au bucurat de cel mai curat aer din România și de cea de-a 51-a ediție a festivalului Florile Govorei. După un an de întrerupere din cauza pandemiei, festivalul Florile Govorei a ajuns la cea de-a 51-a ediție, continuă tradiția. Primarul localității, Mihai Matescu, consideră că acest festival contribuie la promovarea stațiunii cu cel mai curat aer din România. Pentru turiștii aflați în stațiune, dar și pentru toți vâlcenii, iubitori ai cântului și portului popular, primarul împreună cu consilierii locali au pregătit două zile de sărbătoare. Acest festival se vrea nu neapărat o sărbătoare chef, nu știu ce Dumnezeu, ci pur și simplu o sărbătoare în care să tragem concluzia dacă turiștii au avut o țintă precisă vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în oraș și dacă ei pot duce la rândul lor din gură în gură ideea de promovarea turismului balnear din Băile Govorei. Față de anii trecuți, când primăria aloca o anumită sumă de bani din bugetul local pentru a susține acest festival, anul acesta, cei aproape 95.000 de lei sunt obținuți doar din donații și sponsorizări. Acest fond, vreau să fiu foarte, foarte bine înțeles, niciun leu din această sumă nu este din bugetul local. Niciun leu. Ba dimpotrivă, chiar organizarea logistică, ce presupune afișe, ce presupune panouri publicitare, tot ce vedeți dumneavoastră nu are nicio legătură cu banul public. Am ținut enorm de mult ca la această mare sărbătoare să deschidem cu două teme majore ale acestui festival, și anume partea ce ține de Ice Vrătianu, artizanul, spuneți, fondatorul Băilor, acest mare vrătianu care știți foarte bine ce a făcut pentru oraș. Dacă noi suntem aici, noi, epigonii, cum spunea Eminescu, suntem datorită acestor contribuții majore, istorice, politice și economice ale marilor vrătieni. Nu putea să fie aici decât un om de mare ținută intelectuală, o fiică a Govorei, și anume Ionela Dinescu. O altă temă care va fi abordată va fi promovarea turismului medical, susținută de medic Răzvan Costinea, de asemenea de origine din Govora. Distracții pe diferitele paliere, teatru Ariel,
avem anumite lucruri legate de concursuri sportive, anumite lucruri legate de muzică, de pe toate gusturile, și culminând cu conceptul extraordinar de duminică, și anume cu Lidia Buble. Sâmbătă, cu începere de la ora 18 în Parcul Central, se va desfășura programul artistic susținut de ansamblul Miorița din Vaideni, Elena Ghihtulete, Valentin Samfira, Florin Vasilică și grupul Teleormanul. Duminică, bună dispoziție va fi asigurată de ansamblul Moștenitorii din Petrari, Plaiuri Mușcelene, din Câmpul Lung Mușcel, Argeș, Claudia Titulescu, Ovidiu Omorodeanu. Cele două zile ale festivalului Florile Govorei, ediția cu numărul 51, se vor încheia cu un foc de artificii. În weekendul trecut s-au desfășurat Zilele Comunei Bujoreni. Mai mulți artiști locali au fost invitați pentru a oferi o experiență de neuitat persoanelor prezente la eveniment. La sfârșitul acestei săptămâni vor avea loc Zilele Comunei Bujoreni. Vineri 27 august, în jurul orelor 17, va începe festivitatea de deschidere a evenimentului intitulat Fiii Satului. Ne pregătim pentru Zilele Comunei. Timp de 3 zile vom avea aceste manifestări. Sunt organizate în colaborare cu un organizator de evenimente culturale, Evento. De vineri seara vom începe programul de la orele 17 până la orele 22. Sâmbătă de la orele 12 până la orele 24 și duminică de la orele 12 până la orele 22:30. La acest eveniment vor fi amenajate locuri de joacă speciale pentru copii, iar atmosfera va fi întreținută de mai mulți artiști consacrați din zonă. Vom avea invitați Ioana Lungulesei, Elena Ghițulete, Victorița Cica, Taraful Pandurii din Drăgășani, formația Premier Orchestra, care va avea duminică un spectacol, grupul vocal Mlădițele Oltului, Băgescu Călin Manuela. De asemenea, primăria va organiza și o caravană specială unde oamenii care nu s-au vaccinat până la începerea evenimentului se vor putea vaccina cu vaccinul Johnson & Johnson. Întrucât la eveniment vor putea participa doar persoanele care s-au vaccinat, au un test PCR negativ sau au trecut deja prin boală. Dorim să îi rugăm pe toți participanții să respectăm condițiile pandemice la care în acest an trebuie să organizăm, adică vom avea culoare, vom avea triaj, rugăm pe cei care nu sunt vaccinați să vină să se poată vaccina, pentru că organizăm și o caravană de vaccinare cu Johnson & Johnson, vaccinare o singură dată. În zona de spectacol nu vor intra decât persoanele vaccinate sau cei care fac dovada că au fost trecuți prin boală sau au test PCR. Evenimentul va fi prezentat de realizatoarea emisiunii Matinalul Fiantenă, Mădălina Mitu. Sâmbătă și duminică, la Râmnicu Vâlcea, s-a desfășurat cea de-a noua ediție a Maratonului Olteniei în mijlocul naturii. Acest eveniment, marcacez România, s-a întors în ținutul învingătorilor. Așa cum se întâmplă de 8 ani, în ultimul sfârșit de săptămână, CES România organizează Maratonul Olteniei, eveniment sportiv care colectează taxele de participare care vor fi dublate și donate de CES România către 3 cauze sociale ale ediției din acest an. Vineri 27 august, la Colegiul Energetic Râmnicu Vâlcea, a avut loc conferința de presă prilejuită de acest eveniment, unde a fost inaugurată și o pictură murală. Organizăm, așa cum vă spuneam, de 9 ani. Și nici anul trecut n-am pus stop, am făcut-o virtual, dar am făcut-o bine, în aceeași notă pe care știți și cu care v-am obișnuit, de a sprijini inclusiv comunitatea locală. Și anul acesta toate taxele sunt colectate, dublate și donate celor 3 cauze sociale, ca în fiecare an, alese de către noi și publicul nostru intern, angajații noștri. Ediția din acest an aduce o noutate, spunem noi, o carte de vizită a Maratonului Olteniei, pe care am vrut să o lăsăm comunității locale,
spatele meu puteți regăsi muralul, care reprezintă așa conceptul învingătorilor. La conferința de presă au participat reprezentanți ai instituțiilor vâlcene care și-au adus contribuția la organizarea acestui eveniment, precum și reprezentanții cauzelor susținute de Maratonul Olteniei, ediția a noua. În acest an un concept uneori inedit. Dacă până acum era acea întâlnire și vedeam doar un afiș și ulterior era manifestarea, acum iată că prin grija artiștilor a apărut și un mural într-un loc, într-adevăr, care este greva de prezența sportului, pentru că aici a fost, este și probabil că va fi și în viitor și un centru de excelență sportiv foarte bun. Și ca atare, cred că locul ales de dumneavoastră a fost unul foarte bine gândit. Vă felicit pentru toate proiectele, pentru că ele au o dimensiune și medicală și socială. Și de fiecare dată ați încercat să ajutați cam mai multe componente sociale. Ați ales acest liceu atât prin prisma componentei energetice, cât și prin prisma componentei sportive. Felicit artiștii, arată foarte bine, sunt convins că va intra, ca să zic așa, în istoria liceului acest mural. Este un eveniment organizat de dumneavoastră, mă bucur că îl organizați în județul Vâlcea, la Râmnicu Vâlcea, și că putem să ajutăm, să ajutați împreună cu cei care participă cauze sociale și medicale din județul Vâlcea. Primăria Municipiului Râmnicu Vâlcea este onorată să facă parte din acest proiect, atât pentru componenta sportivă deosebită, cât și pentru implicarea în cauze sociale. La Energetic este cel mai potrivit loc pentru așa ceva, sau la Energetic încă există activitate sportivă și sperăm că va fi și în continuare. Vreau să plec de la faptul că în primăvara acestui an, sala de sport a Podâlcului, așa cum o vedeți, a fost renovată și acest mural vine practic să completeze această acțiune, acest demers al autorităților. Copiii când vor veni vor avea o imagine de impact, vor fi curioși, vor fi interesați și bineînțeles că vom încerca să exploatăm acest mural și să-i atragem către alte activități sportive în afară de handbal. Cele trei cauze susținute de maratonul din acest an sunt Spitalul Județean de Urgență Râmnicu Vâlcea și Fundația World Vision România și Fundația Alex Teic, ai căror reprezentanți au mulțumit pentru sprijinul pe care îl primesc. Dotarea cu aparatură face ca acea luptă pentru supraviețuirea micuților pacienți să fie importantă. Orice aparat, mi-ar fi foarte greu să spun acum un aparat sau ceva ce poate să ne ajute, vom vedea pe parcurs ce este prioritar, orice va fi de bun augur și ne va ajuta în munca noastră și la salvarea micuților pacienți care sunt la Râmnicu Vâlcea. Vreau în clasa noua e un proiect minunat. Este pentru copii de liceu, după cum probabil că sună și numele, dar noi avem copii și dintre a noua, așa 10, așa 11, așa 12, și sunt copii către care noi venim cu burse de liceu și mai departe cu consiliere, cu sesiuni de mentorat, cu meditații. Către ce tip de liceeni mergem? Mergem către liceenii care sunt foarte, foarte determinați, foarte hotărâți să se descurce bine în școală, dar poate nu au întotdeauna toate mijloacele materiale, așa cum noi știm că copiii se nasc în familii care uneori poate nu au capacitatea să susțină toate eforturile copilului și atunci mai punem și noi un pic umărul. Casa Nest este despre construirea unei locuințe pentru 12 copii abandonați. Se întâmplă în Comuna Galicia, județul Vâlcea. Ne-am asumat toată responsabilitatea și de 3 ani încoace încercăm să construim integral din sponsorizări și donații această casă. Este un proiect în valoare de 500.000 de euro pe care sperăm să-l finalizăm în cursul anului 2021, cel târziu în primăvara anului 2022. CES România a fost alături de noi și anul trecut și mulțumim pentru asta. Ediția din acest an a Maratonului Olteniei va rămâne imortalizată pe zidul sălii de sport a Colegiului Energetic Râmnicu Vâlcea, printr-o pictură murală realizată de către artistul Cristian Scutaru, a cărui sursă de inspirație a reprezentat-o istoria bogată în performanțe sportive a județului Vâlcea. Arta stradală este foarte îndrăgită de copii. Lucrez cu copii și avem foarte multe activități legate de artă stradală și este mult mai ușor să le prezinți mesajul unui artist pus pe perete decât să-i bagi într-un muzeu.
Și atunci nu pot decât să vă urez și să vă doresc, mai ales domnule director, ca în următorii ani, în curtea aceasta, să aveți un muzeu în aer liber. Important este să ai curajul să te înscrii, important este să participi, nu să câștigi și deodată, odată ce ai ajuns la linia de start, deja ești un învingător pentru că ți-ai învins acea teamă de eșec. Așadar, sâmbătă, la ora 9, din zona parcului Zăvoi, se va da startul primei probe dedicate curselor cu bicicleta, care se va desfășura pe două trasee, unul scurt de 22 de kilometri și unul lung de 33 de kilometri, iar duminică se va desfășura competiția de alergare pe două trasee, unul scurt de 12 kilometri și unul lung de 22 de kilometri. Aici ne oprim cu știrile. Rămâneți cu noi și urmăriți în scurt timp matinalul Fii Antenă. Noi ne vom revedea la ora 15. O săptămână cât mai frumoasă vă doresc. Pe curând!